Și bine ați venit la primul episod de pe acest canal cu această serie Clash Royale. Eu sunt în Arena 6. Am trecut cu un deck foarte bun pe care vi-l arăt. Și o să dăm și o luptă sau două. Vreau să mi-ar face plăcere și m-ați ajutat foarte mult dacă ați apăsat butonul de like și să vă abonați. Dacă aveți ceva sugestii sau în general, da, sugestii, puteți să-mi scrieți în secțiunea de comentarii. Să vedem ce mesaj am mai primit. Da, așa suntem, într-adevăr, în clanul în care sunt eu este în top 200 din România. Să vedem dacă încă mai suntem. Da, suntem pe locul 200, la fix. După cum vedeți, mai am nevoie de 2 coroane și fac un crown, ce sper să primesc legendară, deoarece nu se știe ce poți primi. Acesta este deck-ul pe care vi-l arăt în această seară, despre care vom vorbi, îl vom discuta nu numai cu voi, ci și cu prietenii mei din clan, dacă îi este cineva. Este format din Valkyrie, Inferno Tower, Minioni, Fire Spirits, Prince, Zap, Spear Goblin și Hog Rider. Eu mai am foarte puțin și fac level 7, fac level 8, am level 7, 1700 de XP, încă 300, acum vreau să strâng mulți bani și diamante să pot upgrada. Așa. Deck-ul acesta mi se pare foarte bun pentru că poți face multe tactice și un defense, Inferno Tower care distruge P.E.K.K.A, Mini P.E.K.K.A, Hog Rider, Giant Skeleton și contra Royal Giant se poate pune. Fire Spirits înlocuiesc Bomberul, Minion Horse și să mai fie ceva Iron, în caz că are Balon sau Baby Dragon, Lava Hound. Spear Goblin, așa, un card mai ieftin. Zap, să fie acolo și o poțiune. Valkyrie putem folosi în tactică cu Valkyrie Prince sau Valkyrie Hog Rider, sau putem folosi și Prințul cu minioni. Este o tactică foarte bună și pe lângă mai putem pune Spear Goblins sau Fire Spirits. Așa, am mortarul, care este primul și singurul pe care l-am în acest moment din Arena 6. Mai am și alte carduri, vreau să le upgradez, să fac level 8 pentru a debloca turnamentul. Și să dăm un battle, să vedem cum ne descurcăm, cu cine picăm. Da, level 7. Credeam că sunt singurul cu level 7 din Arena 6. Îmi place așa cum sunt rotițele alea. Învârt așa ca la mecanisme alea mai interesante. La început puteți să puneți Spear Goblin, să vedeți dacă lasă. Dacă lasă înseamnă că face o prostie imensă pentru că vedeți cât damage a dat. După aia punem Inferno. Așa. Punem un Zap. Zap. Ți-am oprit, fraiere. Bă, nu te uiți la cine trebuie, idiotule. Idiotule. Oh, bine. Că, da. Și acum putem pune Hogul. Hogule, du-te. Distruge-le pe toate turnele. Na, bine. Când eram în Arena 4 și eu foloseam barbarii, dar nu mai zbun după o anumită perioadă. Ha! La fix l-am nimerit. Un noroc bulănos. Cum facem tactica Minion și Prince? Păințișorul royalul. Prietenii mei zic că tot Clash Royale-ul ăsta, bine, tot Clash Royale-ul ăsta are o poveste, că
că Prince și Dark Prince sunt frați și Princess este sora, toți sunt sunt fii și fiica regelui din turnul mare. Am distrus un turn, bun. Cu prințul e foarte bun, dacă îl pică liber pe turn, teoretic e terminat turnul, acum depinde și de câtă viață are. Dacă are sub 1500, eu zic că e cam terminat turnul. Punem așa un defense ca să avem pe ce prăda elixirul, să fim prăduitori de elixir și n-am făcut bine. Așa, după cum v-am spus, minionii la balon, în cască, da, merge prea, hai că nu s-a dus ciudosul naibii. Boschetar, trilulele, trisucele. Zap. Ia mai ho. No, nu-i bun, nu-i bun. Punem așa un pic de defense. Acum, eu teoretic după ce după ce distrug un turn, joc mai mult pe defense ca să am victoria asigurată. Să știu că am câștigat. Nu mai risc nimic. Bun, și atât a fost. Așa. Bun, și deck-ul, el ca atare e foarte bun. Și vedem cine e un Alex. Așa și... Cu cine vorbești? Așa și cam acesta a fost episodul din ziua de astăzi. Vă rog să apăsați butonul de like și să vă abonați. Și ne vedem în altă seară. Ciao!